Oare de ce animatronii în FNAF Movie au ochii portocaliu spre roșu? Oare de ce animatronii în FNAF Movie au ochii portocaliu? Oare William Afton în FNAF Movie a murit în costumul de Spring Bunny sau nu? Ei bine, ideea e că în jocuri, acesta când a fost străpuns de Springlock-uri a murit, însă în trilogie nu a făcut-o și chiar a reușit să iasă din costum. Acum, întrebarea e dacă în film e sau nu mort. Aștept să văd ce zice. FNAF Movie ne-a dezvăluit asta după 9 ani. În film, înaintea lui Mike la pizzerie a lucrat un alt Night Guard care a fost învins. Oare ce este locul ăsta? Există un teaser pentru Poppy Playtime Chapter 3 ce prezintă o zonă de teste, presupun, datorat gazului roșu și camerei de filmat. Probabil aici va... Tu știi că în cărțile Fazbear, tu l-ai observat pe Bunzo Bunny în acest teaser? Dacă videoclipul ăsta face 10.000 de like-uri, o să ne jucăm Minecraft în realitatea virtuală cu Andrei 2010. Ei bine, virtuală, efectiv casa asta atât de clasică. Sau și harta asta de parcurs încât, băi, trebuie să recunoaștem că este un clasic. Exact ca harta asta, este efectiv un clasic al canalului iSilent. Așa că ce să mai încolo și încoace, VR și realitate virtuală. Însă cei de la Meta au lansat noul Quest 3, care este o cască de realitate virtuală care duce totul la un alt nivel. Și astăzi, în premieră pe canalul iSilent voastră, pentru că urmează observa în momentul totul. Uite controlerele, uite meniul pe care putem să luăm, să-l punem absolut oriunde. Și dacă lăsăm controlerele jos, avem mâinile. Și cu aceste mâini, practic, pot să aleg orice din aceste aplicații. Vedeți că am mâinile mele, pot efectiv să controlez orice cu mâinile. În jurul meu e camera mea, evident. De exemplu, pot să intru pe browser, să intru pe YouTube. Și efectiv, uitați-vă, chiar aici am apărut. Haideți să vă selectez. Și pur și simplu, ăsta e canalul meu, frate. Efectiv, ăsta să fie. Am un ecran la care mă uit la mine. Adică, ce poate să fie mai mișto de atât? Adică, uitați-vă și voi. Un televizor gen și efectiv cu degetele pot să controlez orice, pot să controlez volumul, pot să dau efectiv pauză la clip. Și dacă tot sunt aici în picioare, cred că o să am și pe Barney care o să-mi fie alături, adică 100% o să stea cu mine și o să vadă experiența asta. Nu așa, Barney? Cred că a zis da. Și vreau să le mulțumesc celor de la Play at Home pentru că ne-au oferit această cască pentru acest episod. Dacă cumva sunteți din București, uitați-mă la mine, deci uite-mă în vârt. Hai să vedem, dăm play, frumos. Și avem aici deja harta pregătită High School Roleplay, ok? Hai să vedem, dăm play la hartă, că deci uitați-mă la mine, deci uite-mă în vârt. Hai să vedem, dăm play. Frumos. Și avem aici deja harta pregătită High School Roleplay, ok? Hai să vedem, îi dăm play la hartă că deja era pregătită și... Mamă, am emoții! What? Ce mă asta? What? Unde sunt? Sunt pe o canapea sau ceva? Și de ce am televizorul în față? Stai, cred că trebuie să apăs un buton. Oh my God, nu se poate așa ceva. Ai de capul meu, bă. Asta e mâna mea, efectiv, uitați-vă. Sunt pe harta mea și a lui Andrei, nu se poate. Casa noastră cum arată, ești nebun. Bă, nu se... Oh, mă. Televizorul cu pești. Ai de capul meu. Oh, canapa, bă, ia să mă pun pe ea să văd cum e. Mamă, cât de bine stau, nu cred. Mamă, cât de ciudat e, zici că mă uit la un episod de al meu, dar numai că eu mă joc. Uitați-vă la mine. Hai, salut băieți, ce faceți? Suntem aici pe harta noastră. Bine v-am găsit. Bă, băiatule, bă, că... Bicicleta, bă. Trebuie să merg cu bicicleta asta. Oulu. Bă, chiar merg. Efectiv merg cu bicicleta, bă. Bicicleta cea de toate zilele. Ce experiență, nu cred că trăiesc așa ceva. Deci nu pot să cred că eu chiar am ajuns să trăiesc asta. Ai. Și fiți atenți. Hai să intrăm, oameni buni, aici. Deci intrăm frumos în pizzeria lui Lucas. Și vreau să văd în premieră, oameni buni. Ai de capul meu. Cum arată pizza Andrei? Băi, în fața ochilor mei o văd efectiv. Cum e să conduc? Mamă, cum e să conduci o mașină aici? Doamne! Mamă, frate, bă, chiar asta da experiență. Efectiv să conduci o mașină. Efectiv, aici chiar se simte real. Deci chiar se simte real. Experiență reală. Vorba. E harta clasică de parcurs, oameni buni. Deci uitați-vă și voi, harta noastră clasică de parcurs. Și efectiv, băi, e atât de mișto și sunt curios dacă putem să facem parcurs în VR. Ia, merge. Ia să vedem. 3, 4, 3, 2, 1. Și mamă,
atent. Oulu, mamă, vezi că e, bă, vezi că e greu, ești nebun? Hop, mamă. Ok, bine, bine, bine. Nu! Oh my god, am căzut. Bă, e greu? Eu nu cred că e greu, efectiv. Adică, ba da, sincer mă aștept să fie greu, că e VR la urma urmei. Bam, aici trebuie cu dăsta. Acum trebuie cu dăsta. Acum trebuie cu dăsta. Acum trebuie cu dăsta. Bun, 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 bun și eu bun. Păi vă dați seama că dacă joc, deci dacă mă joc cu Andrei parcurs VR, cred că ne blestemăm zilele. Prea tare, n-ai cum. Doamne. Băi, vă vine să credeți ce vedeți aici? Ok, știi ceva, o să trișez. Aoleu, uitați-vă la asta. Doamne. Ia mă, pe ăsta pot să-l fac, ia să vedem, de curiozitate. Hop, hop. Vezi că asta chiar, vezi că pe ăsta chiar îl fac, nu cred. Deci, hai că-l fac dacă e. Hopa. Și salut băieți, pa. E mult mai lejer. Deci dacă mă joc așa, zici că efectiv mă joc pe consolă sau ceva, pentru că am controlele astea în mână. Și gen, mi se pare super lejer așa. Deci așa chiar aș putea să mă joc gen fără nicio problemă. Adică m-am jucat și în timpul liber, așa, vreți să vă mint. Nu am nicio, fiți atenți că fac nivelul ăsta. Deci o treabă n-am. Like și nu uitați că la 10.000 de like-uri facem partea a doua cu Andrei.